Bună ziua și bine v-am regăsit la un nou episod al seriei de podcast Educație deschisă by EduZi. Astăzi avem un episod cu totul special, în ideea în care invitatul nostru este chiar directorul general al Lumina Instituții de Învățământ din România. Domnule Mustafa Oz, bine ați venit la podcastul nostru. Bine v-am găsit, vă mulțumesc pentru invitație. Sunteți directorul general al celui mai mare grup privat educațional preuniversitar din România. Peste 5.000 de elevi, peste 800 de cadre didactice și personal didactic și auxiliar și o istorie de peste 30 de ani în spate. Dar înainte de a vorbi despre toate aceste aspecte, cine este omul Mustafa Oz? Da. Mustafa Oz s-a născut în 1977 într-o localitate mică din Turcia, în sud-estul Turciei, Maraş, Kahramanmaraş. Și apoi am copilărit la oraș. Am terminat liceul la orașul natal și la facultate am terminat în Ankara, la Middle East Technical University. Sunt absolvent de facultate de chimie, specializare în pedagogie chimie, adică chemistry education. Apoi, ca orice tânăr, cei care au terminat facultate căutau un job și am depus un CV la Lumina atunci în anul 2000 și am ajuns la Lumina Institut de Învățământ ca profesor de chimie. Am lucrat la diverse școli din cadrul Lumina Institut de Învățământ ca profesor de chimie, director adjunct, director și încă continuam cu prietenii noștri, colegii noștri la Lumina începând cu anul 2000. Ok, o să vorbim puțin despre acest parcurs al dumneavoastră. Spuneam în introducere, Lumina a sărbătorit de curând 30 de ani de existență în România. Primul liceu deschis în 1994 în Constanța și iată, suntem în cel de-al 32-lea an de existență. Dacă vă gândiți încă din perioada în care ați venit și v-ați alăturat acestei mari familii Lumina, spiritul Lumina cu care a fost fondată această școală, acest grup de școli în România, există același spirit acum în Lumina sau ce s-a schimbat în acești 32 de ani? Da. Vă mulțumesc pentru întrebare, pentru că asta face de fapt și poveste Lumina Institut de Învățământ. Cei care au venit în România în anul 1994, când a fost deschis prima școală în Constanța, a venit cu niște idei frumoase. Poate că oamenii de atunci nu erau oameni foarte profesioniști, foarte bine pregătiți în domeniul lor, dar avea o idee foarte bună, să contribuie educației din România și elevii din România să ajungă la cele mai bune performanțe academică. Au făcut foarte multe sacrificii. Primele generații de profesori. Nu mă refer la doar generații de profesori, cei care au venit din Turcia, dar toți profesorii cei care au alăturat, pentru că conceptul de o școală privată era un concept nou în România atunci, în anul 1994. Și școala s-a dezvoltat între timp, într-adevăr. În 95 s-a deschis Liceul Internațional de Informatică București, 96 s-a deschis The International School of Bucharest, școala internațională, și în 2010 am început să extindem și în alte orașe decât București și Constanța, adică am deschis la Iași, la Ploiești, la Cluj și la Timișoara atunci. Într-adevăr, spiritele a rămas aceleași, adică același de a contribui educației din România, a crește elevi cu performanța din toate domeniile vieții. Doar că ce s-a schimbat? S-a schimbat profesionalismul, am învățat din experiența din România, colegilor, profesorilor noștri din România, de la inspectoratele școlare, de la Ministerul Educației, am combinat expertiza noastră internațională, având în vedere parteneriate și cu alte școli din întreaga lume. Lumina Institut de Învățământ, acum, astăzi, este o instituție care oferă cele mai bune condiții pentru elevi și cele mai bune condiții și pentru profesori și părinți.
Ok, spunând de condiții, chiar locul în care ne aflăm și filmăm astăzi este, dacă nu mă înșel, cel mai mare campus privat educațional preuniversitar din România, aproximativ 26.000 de metri pătrați. Cred că o investiție la nivelul milioanelor de euro. În general nu se investește în educație. De ce Lumina a continuat să investească în educație? Și mi-aduc aminte că într-unul dintre interviurile dumneavoastră pe care le-ați mai acordat cu diferite ocazii, spuneați că la Lumina există crezul că fiecare euro investit în educație se va întoarce înzecit. Să vă întoarce în zdecit în sensul de, nu de bani, în sensul de rezultate. Într-adevăr, Lumina Institut de Învățământ este o instituție pentru not for profit, adică toate profitele trebuie să fie reinvestit în educație. Într-adevăr, avem un campus mare aici la Paladi. Am construit un nou campus la Constanța. Avem un campus nou construit la Oradea. Acum începem unui nou campus școlar în Ploiești. Urmează la Cluj și în altă parte. Dar vă spun sincer că nu este cel mai important lucru este campusul. Nu este cel mai important lucru este clădire. Într-adevăr, oferă anumite facilități pentru profesori și elevi, dar nu este cel mai important. Cel mai important este gândul acesta de a fi folos pentru elevi. Profesorii pentru asta vin la școală. Ei organizează cursuri și după școală, fac niște sacrificii. Vin sâmbătă, duminică la școală, mai ales profesorii cei care fac pregătire pentru olimpicii noștri, ei fac niște sacrificii enormi, nu pentru campus, nu doar pentru rezultate, și doar pentru a ajuta acest elev să ajungă la cel mai bună versiune a lui. Și atunci, într-adevăr, campusurile acestea sunt importante, investițiile sunt importante, dar câștigurile din aceste investiții la nivel mondial, să ajungă numele României la primul loc la foarte multe competiții școlare. Asta este cel mai mare câștig pentru noi și asta este cel mai mare mândrie pentru Lumina Institut de Învățământ. Vorbind în acest spectru, vă rog, confirmați-mi, nu știu dacă informația pe care o am este cea mai corectă. Cred că în decursul anilor, elevii de la Lumina Instituții de Învățământ au câștigat peste 1100, dacă nu mă înșel, de medalii internaționale și au purtat numele României pe cele mai înalte locuri. Așa este adevărat, peste 1000 de medalii internaționale. Aproximativ fiecare an elevii noștri vin în România între 60 și 100 de medalii internaționale. Elevii noștri la Olimpiada Internațională de Matematică, de Fizică, de Chimie, Astronomie și așa mai departe. Dar nu neapărat. Sunt și alte concursuri de proiecte internaționale, concursuri de debate, competiții sportive, culturale și așa mai departe. Aceste concursuri și pentru elevi este foarte mare sacrificiu și pentru profesori este mare sacrificiu, dar noi când am început să facem pregătire pentru Olimpiadele, cred că în anul 2000-2001 primul elev, cei care s-a calificat la Olimpiada Națională și s-a ocupat locul 30 de Olimpiada Națională de Matematică, era o mare sărbătoare în școală, că un elev s-a calificat la Națională și s-a obținut locul 30-34, nu mai țin minte, la Olimpiada Națională. Acest spirit s-a motivat și alți elevi și alți profesori să facă pregătire cu acești elevi. Am extins programul de pregătire și cu profesorii noștri, dar nu neapărat cu profesorii noștri. Și elevii mai mari, de clasa 11-12, a devenit profesor pentru elevii mai mici, în timpul lor liber, după școală sau sâmbătă, duminică sau chiar online. Atunci s-a format o cultură organizațională de pregătire pentru Olimpiade. Începând cu 2004, în cadrul Liceului Internațional de Informatică, am înființat și școala Spectrum, clasele primare și gimnaziu.
Până atunci, la liceu, venea elevi cei care terminau clasa 8-a în alte școli. Dar începând cu 2004-2005 am început să formăm noi elevi de mici, încă de vârstă mai mică și cu participare la mici concursuri, apoi la olimpiadele și apoi la olimpiade naționale și internaționale. Acum la liceu, la gimnaziu și la liceu avem câte 2 clase de olimpici până în clasa 12, din clasa 5-a până în clasa 12, câte 2 clase de performanță cu elevi bun, foarte bun. Și atunci este absolut normal ca motoul Lumina Instituției de Învățământ să devină excelență în educație. Dar vreau să vă întreb ceva referitor la acest moto. Vorbim totuși de peste 30 de ani și peste 1000 de medalii internaționale obținute. Există o formulă a excelenței? Cum facem să menținem acest ritm? Pentru că este ok să avem copii, profesori excepționali, să obținem o medalie, 2, 5, 10, dar cum facem să aducem acest lucru la nivel de cultură? Da, este foarte importantă această întrebare. Avem elevi buni, avem profesori buni, dar dacă nu avem un sistem bine pus la punct, sistem de management, nu funcționează, doar funcționează până la un anumit nivel. Dar ca să depășească un anumit nivel, trebuie totul sistematizat. De la orarul elevilor, până la programul de pregătire, până la sportul psihologic. Adică noi, acești elevi, cei care obțin performanța academică la olimpiadele, noi le oferim și sport psihologic ca să menține la anumit nivel. Pentru elevii cei care sunt din afară Bucureștiului, oferim și cazare la internat, supraveghem permanent pe acești elevi, dar totuși eu vreau să punctez un alt punct. Rezultatele la olimpiadele sunt foarte importante, dar acesta este aproximativ 20% din activitate Lumina Instituției Învățământ. 80% sunt elevi care nu participă la olimpiade. Dar pentru ei noi oferim altă posibilitate de a găsi punctele tari. Organizăm concurs intern în cadrul Luminei, se numește First Step, de exemplu, unde încercăm să motivăm elevii să facă inovație, să cerceteze ceva. De la clasa 3-a, începând cu clasa 3-a, cu mici experiment, cu mici cercetări și cu ajutorul părinților și cu ajutorul profesorilor, încercăm să le însuflăm copiilor să fie deschis la noutate, chiar să produce ei această noutate. Și toate aceste lucrurile sistematizate aduce performanța. Lângă acesta, noi la școală aplicăm și un alt program care este, se numește Character Education, de exemplu. Nu e legat strict de olimpiade sau performanță, dar noi considerăm că un elev bun trebuie să fie și un cetățean bun, un om bun. Atunci trebuie să fie dotat cu niște valori morale foarte bune și foarte importante pentru societate, precum respectul, precum iubire pentru oamenii din jur, iubire pentru natura, sau de a ajuta pe oamenii în nevoie, să aibă toleranța. Multe valori, fiecare școală alege anumite valori și începând de la recepție, la asistenți de laborator, profesorii, directorii adjuncți, toată lumea fac activitățile în jurul acestei valori și încercă să însuflă și elevilor. Elevii, când au o performanță, nu devine egoist. Știe că este rezultatul unei muncă, dar urmează altele. Nu neapărat să simte ei superior decât ceilalți copii. Doar este un rezultat. Deci, vorbim de excelență în educație, dar la temelie, la bază, stă educația bazată pe valori. Exact, putem spune exact. Asta lucru. Este cel mai important. Dumneavoastră ați formulat foarte bine. Exact, la temelie este pus valorile și apoi construit celelalte lucruri. Ceea ce spuneți este foarte interesant și aici voiam să mă duc puțin în paradigma în care ok, acești elevi beneficiază de aceste programe, dar cei care le oferă, totuși resursa umană care contează cel mai mult sunt cadrele didactice, sunt profesorii. Și
Știu că recent chiar rubrica noastră este susținută de EduZ Learning and Development Hub. În cadrul inițiativelor la nivel de direcție generală ați format un astfel de grup de lucru care să susțină formarea profesională continuă a cadrelor didactice. Și înainte să vă întreb amănunte despre acest lucru, înainte de a deveni director general, ați fost director de școală, ați fost cadru didactic chiar dumneavoastră. Vreau să vă întreb, ce face diferența între un profesor bun și un profesor care schimbă vieți? Da. Părerea mea, motivație. Cred că asta este diferența între două tipuri de profesori. Un profesor bine motivat, motivație în sensul de a forma generații noi, de a forma viitorul societății. Cred că profesor bun, acum dacă ne gândim și la tehnologie, poate că AI-ul o să fie profesor foarte bun, dar nu știu dacă o să schimbă viețile copiilor. Când este supărat un elev, să mângâie, să întreabă ce problemă are, ce a pățit, să ofere sprijin necesar, sau când este bucuros, să împartă această bucurie cu oamenii din jur. Cred că asta este un profesor bun, să aibă și partea socială și partea umană, nu neapărat partea academică. Nu spun că nu e important partea academică, suntem profesori și asta este în principiu datoria morală, să avem o cunoștință foarte bună la materiile la care predam. Dar lângă acesta suntem oameni și lucrăm cu oameni și oamenii au nevoi. Uneori vrea un zâmbet de la tine, vrea un cuvânt bun sau uneori vrea un sfat în situații de criză, vrea o îndrumare. Asta este profesorii, cei care schimbă vieții, cred că. Ok, și atunci vorbim de aceste două aspecte la un profesor, da? Partea de inteligență cognitivă, da? Partea academică și partea de inteligență emoțională, care devine din ce în ce mai preponderentă și mai prezentă în tot ceea ce numim educație. Și vorbeam mai devreme despre acest centru de formare profesională pe care l-ați înființat la nivel de direcție generală. Care este rolul EduZ Learning and Development Hub și de unde a apărut această nevoie? Când am venit eu în România, în anul 2000, în Cancelarea la Constanța, scria un citat pe perete. Cred că un profesor de artă a scris cu litere mari. Scrie că școala în care dacă nu învață și profesorul, este o absurditate. Ceva de genul acesta. Cred că Nicolae Iorga? Da. Poate. Adică școala nu este doar pentru elevi să învață. Acolo și profesorii trebuie să învață. Asta înseamnă că trebuie să dezvoltă cunoștințele, abilitățile, metodele, instrumentele. Toate acestea trebuie să dezvoltă. Apoi am citit un alt nu proverb, un alt citat, să zic, foarte important, mi-a plăcut foarte mult. Spune așa: un om care are 2 zile egale, de fapt sunt la pierdere. 2 zile egale, cum să fie la pierdere? De fapt, la egal este. Dar este considerat ca o pierdere, pentru că asta, omul trebuie să fie motivat să dezvoltă, să învață lucruri noi. Pentru că alții învață și dacă tu ești la același nivel, alții te depășesc. Și tu ești la același loc, de fapt, tu crezi că nu ești în pierdere, de fapt ești în pierdere. Așa că tot timpul trebuie să fim motivat, să învățăm lucruri noi, când suntem în fața elevilor noștri, să știm cele mai noi tehnici, cele mai metode, cele mai noi ghidare pentru elevii noștri. Altfel, până la un punct ajungem și apoi pierdem. Pierdem și motivația noastră de a fi în fața profesorilor. Devine munca mai plictisitor.
acum începem să plângem că generațiile astea nu mai sunt bune ca înainte. Acum sunt așa, tot felul de chestii găsim și începem să plângem. De fapt, problema este la noi. Cum? Poate că noi am rămas învechit. Trebuie să reunim și noi metodele, tehnicele, cunoștințele și așa mai departe. Asta a fost motivație pentru a forma acest departamentul de formare profesorilor în cadrul Universității Învățământ și în fiecare an, cu ajutorul colegilor noștri de acolo, formam, cred că, sute de profesori din cadrul Luminei și în afară Lumina Institutul Învățământ încercăm să oferim expertiza noastră. Ați punctat foarte bine, este chiar un lucru pe care mă pregăteam să vi-l adresez. Întotdeauna unul dintre mesajele principale ale Lumina Instituții de Învățământ a fost că vrem să dăm înapoi și comunității educaționale din România. Și voiam să vă întreb dacă acest centru este dedicat doar pentru cadre didactice din Lumina Instituții de Învățământ sau este deschis și pregătit să ofere suport și ajutor și către comunitatea extinsă din România? Exact cum spuneți dumneavoastră, trebuie să facem și give back. Noi am format acest departament în cadrul Luminei, Institutul de Învățământ, dar cursurile care le oferim nu neapărat este pentru cadrele didactice de la Lumina. Sigur că suntem limitate, adică resursele sunt limitate. În funcție de posibilitățile, oferim aceste cursurile și pentru cadrele didactice din afară Lumina Institutul de Învățământ. Dar trebuie să vedem cu colegii noștri care este posibilitățile, care sunt programele disponibile și așa mai departe. Asta se poate găsi informații la departamentul respectiv. Deci pentru cei care ne urmăresc, un mesaj important, iată Lumina Instituții de Învățământ prin EduZ Learning and Development Hub vrea și își dorește să fie alături de comunitatea educațională din România. Cei care ne urmăresc pot accesa paginile de social media sau detaliile de contact aferente și lua legătura cu cei abilitați. Ne apropiem încet de finalul discuției, dar mai vreau să vă mai adresez 2-3 întrebări și una dintre ele se referă la un lucru pe care l-ați și punctat în ceea ce spuneați mai devreme. Generațiile de copii se schimbă, generațiile de elevi se schimbă și vorbim de educația de astăzi pentru copiii de mâine. Cum se aliniază Lumina la aceste standarde? Ce face Lumina în acest sens? Pentru că, iată, vorbim despre paradigme noi în educație și atunci cum facem să oferim educația viitorului copiilor noștri? În cadrul Lumina Instituției de Învățământ avem mai multe departamente și aceste departamente ofere, de fapt, consultanță pentru școlile noastre și pentru colegii noștri. Un fel de inspectoratul școlar al școlilor Lumina. În cadrul Luminei Instituției de Învățământ avem departamente care oferă sprijin pe partea de formarea profesorilor. Pe partea educațională, adică ce facem în timpul orelor și cum facem. Pe partea administrative, asta poate fi juridic, poate fi siguranța elevilor, safeguarding și așa mai departe, în toate domeniile respective. În același timp oferim sprijin și pe partea financiar, cum să adaptăm noile schimbările legislative și așa mai departe. Adică Lumina este un organism viu și urmărește toate noutățile din România și din lume. Participăm la târgurile internaționale, unde vedem noutățile, ce face lume în altă parte și încercăm să aducem aceste noutățile, fie tehnologie, fie metoda, fie un alt instrument de predare și încercăm să rămânem la aceleași linie cu restul lumii.
Adică nu neapărat este o structură statică, este o structură dinamică, e chiar foarte dinamică și urmărește toate noutățile din lume și aceste lucruri împărtășim cu colegii noștri cu diferite ocazii. De exemplu, chiar departamentul acesta de eduzie organizează conferințe pentru colegii noștri. Fiecare an de 2 ori cu diverse teme organizăm aceste conferințe. Pentru profesori, pentru director și director adjunct organizăm o altă conferință, International Leading Mind Summit, de exemplu, ILMS. Și în cadrul acesta discutam cum trebuie să fie managementul, cum să ajutăm elevii, cum să ajutăm colegii noștri și așa mai departe. Adică este un organism viu și care mereu este dinamic. Fiecare săptămână sunt ședințele organizate și urmărim evoluția lucrurilor la fiecare școală ca să ajutăm, ca să oferim cele mai bune soluții pentru elevi și pentru părinți. Am înțeles. Înainte de a vă adresa ultima întrebare, avem un set de întrebări rapide la care vreau să răspundeți foarte rapid și cred că cele mai grele spontan. astea sunt, cred că. Nu știu, vom vedea și vom asculta răspunsurile dumneavoastră alături de cei care ne urmăresc. Domnule Mustafa, cel mai emoționant moment din cei 32 de ani la Lumina pentru dumneavoastră? Cel mai emoționant moment pentru mine la Lumina, cred că când am deschis noi școli în alte orașe decât București și Constanța. Din 95 până în 2010 am funcționat doar în București și Constanța și apoi am extins și la alte orașe precum Iași, Cluj, Ploiești, Timișoara și Oradea în 2017. Cred că asta a fost parcă, wow, înseamnă că Lumina crește, nu rămâne la același loc. Asta am simțit atunci. Ok. Ce rol credeți că vă reprezintă cel mai bine? Cadru didactic, director de școală sau director general Lumina Instituții de Învățământ? Profesor de chimie. Mă reprezintă cel mai bine, cred. Profesor de chimie, mulțumesc. Numiți următoarele 3 proiecte pe care le pregătește Lumina pentru piața educațională din România. 3 proiecte. În primul rând, să sperăm în curând la Ploiești și la Cluj o să avem un campus școlar nou. Lângă acesta, pe partea de tehnologie, discutam cum putem să folosim AI-ul în sprijin pentru profesori și elevi, cum putem să folosim în sens bine, să nu fie doar un alt fel de Google search, dar cum putem să folosim în scop educațional. Un alt proiect este să dezvoltăm programul Character Education la toate școlile noastre. Momentan sunt 4 școli care sunt acreditate de Character School, are acreditare pentru Character School. Sperăm să dezvoltăm acesta și celelalte școlile noastre. Deci 4 au primit deja acreditare și sunt acreditate. Exact, 4 sunt. Mai există? Este o organism din America care verifică școlile, care dacă Character Education este implementat la toate la nivelurile școlii, de la părinți, la elevi, la angajați, la profesori, atunci îți dă o acreditare. Momentan sunt 4 școli: Constanța, Liceul Intensiv Informatică din Constanța, Ploiești, The International School of Bucharest și Școala Spectrum București. Și urmează și alte școli să primească această acreditare importantă pentru noi. Felicitări! Este un lucru impresionant. Doar ca idee, mai există alte școli în România sau în regiune acreditate de această instituție? Din câte știu eu,
școală acreditare nu există, dar alte școli care încearcă să implementeze acest proiect sunt câteva școli în România, câteva școli de stat care au niște profesori entuziasmat și vor să implementeze acest proiect. Este un lucru de laudat și noi oferim tot sprijinul, toată expertiza noastră pentru acești colegi de la alte școli de stat. Cu siguranță, dar putem spune că Lumina a făcut din nou pionierat în această zonă, fiind având primele școli acreditate. Este și foarte apreciat de părinți acest program. Și ultima întrebare din cele fulger. Dacă v-ați întâlni acum cu Mustafa Oz, profesor de chimie la început de carieră, ce sfat i-ați da? Aoleu. Sunt multe sfaturi. Suntem oameni și facem multe greșeli pe parcurs. În primul rând, cred că spuneam să fie mai aproape de părinți, adică să ține legătura. Am avut o relație foarte bună cu elevii în general, dar mă gândeam poate că dădeam mai multe feedback-uri, era mai bine. Invitam la școală dacă un copil nu învață, în loc să dau o notă mai mică, poate vorbeam cu părinții cum putem să găsim soluții, în loc să certăm, poate găsim mai multe soluții. Cred că asta era cel mai important sfat pentru mine, să fiu mai aproape de părinți decât cât am fost. Mulțumesc mult de tot și iată că am ajuns la întrebarea finală pentru dumneavoastră. Sunteți o instituție privată de învățământ și, bineînțeles, întotdeauna a existat diferențierea aceasta între școală de stat și școală privată. Și totuși, cred că sunt foarte mulți profesori, cadre didactice din sistemul de stat care urmăresc sau vor urmări acest podcast. Ce mesaj ați dori să transmiteți ca și director general al Lumina Instituției de Învățământ colegilor din sistemul educațional de stat din România? V-am spus și în timpul interviuri, părerea mea pentru un profesor, indiferent de clădire care se aflam, în condițiile care se aflam, în loc să plângem de situațiile negative, încercăm să găsim soluții. Știți că era un problem, în loc să plângem de tuneric, mai bine aprindem o luminare. Asta cred că rolul profesorului trebuie să fie. Noi, profesori, sunt ca o luminare. Noi luminăm în jurul nostru, dar noi topim. Adică noi, din energia noastră, se consumă. Asta este, pentru că este o meserie nobilă, nu se poate măsura cu salariu sau cu alte beneficii sociale. Toate societatea trec prin mâinile profesorilor. Dacă ne gândim responsabilitatea așa, atunci cred că putem să dăm la elevii noștri foarte mult de la noi. Asta necesită sacrificiu, asta necesită uneori nopți mai puțin dormite sau nedormite, dar rezultatul va fi foarte frumos. Cred că Mark Twain are o vorbă, educația este un proces amar, dar fructul este foarte dulce, rezultatul este foarte dulce. Așa că noi să concentrăm la acest rezultat, acest fruct, care o să cultivăm poate după foarte mulți ani. Poate nici nu o să vedem noi acest fruct, dar o să fie acest fruct în societatea noastră. Așa că cu această motivație trebuie să mergem în fiecare zi la școală cu zâmbetul pe buze. Asta pot să spun la colegilor noștri. Sau așa cum spune și Stephen Covey, begin with the end in mind, să ne focusăm pe rezultatul pe care dorim să-l obținem. Domnule Mustafa Oz, vă mulțumesc foarte mult pentru timpul acordat, și pentru vă mulțumesc. Toate răspunsurile pe care ni le-ați acordat și credem că toți cei care ne urmăresc au avut ocazia să afle mult mai multe atât despre Lumina Instituției de Învățământ cât și despre proiectele și ceea ce se face și cum se poate colabora într-o piață educațională deschisă pentru toată lumea. Mulțumim mult de tot! Eu vă mulțumesc pentru invitație și mult succes mai departe! Doamnelor și domnilor, acesta a fost un nou episod al seriei Educație deschisă by EduZ, alături de directorul general al Lumina Instituției de Învățământ, domnul Mustafa Oz. Până la o nouă revedere, la revedere!